în 2009, când un om din armata regală i-a fost omorâți copiii într-o noapte. Acest mit a apărut în 2009 despre omul Slenderman. Se zice că este trimis de cel rău, dar nimeni nu poate ști. El, prin 2010, a furat o fată. Tatăl ei stătea fata stătea la vreo câțiva pași de casa prietenei ei. Așa că casele erau foarte apropiate amândouă, a tatălui ei și a vecinului educă. Și ea s-a dus la prietena ei, s-a jucat vreo oră și ea era plecată de 3 ore. Deci nu știa unde este vreo 2 ore unde a fost. Tatăl ei s-a dus la părinții aceluia și i-a întrebat pe părinții prietenei ei de că unde este, dar ei au spus că este plecată de vreo 2 ore de la ei. A crezut că s-a dus acasă și știa că sta aproape și nu a mai întrebat nimic. Totuși, sunt niște lucruri foarte înfiorătoare, pentru că a fost găsită o casetă în 2011 cu același bărbat, tatăl fetiței răpite, care spunea că a văzut creatura care a răpit-o. El a descris un om înalt, îmbrăcat la costum, cu o cravată neagră, dar nu era om. Avea niște tentacule în spate negre și chipul lui nu era chip. Caseta o puteți găsi pe internet, adică audioul, așa. Avea fața albă, nu avea păr, nu avea ochi, nu avea gură, nu avea absolut nici urechi, așa. Și totuși sunt foarte multe fotografii care îl arată pe el. Aceasta de pe fundal este una anime care arată ca el. Acesta a fost episodul de azi. Sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, apăsați butonul de like. Noi ne vedem data viitoare.